așa de liber este orașul în perioada asta cu corona, COVID-19. Astăzi, la ora asta, trebuia să fie totuși cam totul aglomerat, bar la bară, zona asta. Cel puțin de la intersecția următoare e... De obicei nu poți să intri în intersecție, atât de aglomerat e. Acum, azi am făcut sub 30 de minute, adică din prelungirea Ghincea până în Pipera, e spre limita imposibilului. Nu, deci nici sâmbătă nu e așa liber. Wow. Acum e 5 ceasuri, acum trebuie să fie totul full aici. Deci e totul liber, tot orașul. To a foreign land. Corona, not as bad as AIDS. Corona.
Bună ziua! Eu scuzați, da? Nicio problemă. Și un buletin. Un buletin. Vă țin așa? Da, da, da. Vreau să luăm casă. Oh, oh. Aici sunteți? Nu, dar Panică, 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 panică. nu la spital, centru. Fundația, este spitalul privat. Am înțeles. N-avem n-avem cazuri, nu. Aha. Beautiful woman, beautiful. Te-ai calmat? Da, Foca! Și asta e de... Da, este. Ce să vă dispor la treabă? Măcar să fie frumos afară. Asta e. Ungar? Zi bună seara. La fel, la revedere! Started in Wuhan. Corona. Now it's on your hand. Come on, girl. Why don't you take off that face mask so we can get infectious? Fără poezie, viața e pustiu.